Bună ziua, stimați prieteni, suntem la cea de 68-a ediție Analizor Economici, un proiect comun indiz viitorul privesc EU, ediții care le puteți urmări pe pagina oficială acestor două instituții, pagina mea ioniță.md, acolo găsești toate celelalte ediții de până acum. Astăzi vreau să vorbim despre un aspect care am fost rugat de un grup mare de agenți economici să-l scoatem în dezbaterea publică și anume creditarea problematici sau creditele problematici din Republica Moldova versus reglementările excesive. Din ce cauză este important să vorbim acest subiect? Din cauza că pe data în luna mai, Banca Națională a primit un regulament privind creditarea responsabilă a consumatorilor, a persoanelor fizice de către bănci, regulament care a intrat în vigoare la 1 iulie din acest an, paralel cu Banca Națională și Comisia Națională a Piețelor Financiare a aprobat un document similar pentru sectorul nebancar, unde intră asociații de economii și împrumuturi, unde intră companii de microcreditare, companiile de leasing, astfel întreg sistemul financiar al Republicii Moldova i s-a impus niște reguli relativ stricte prin care să limiteze sau să descurajeze cumva anumite tipuri de credite. Cea mai vulnerabil aspect acestei reglementări excesive este anume cetățeanul când merge să ia un împrumut fie de la bancă, fie la nebancar, trebuie să aducă dovada veniturilor legale. Ori în Republica Moldova, unde oficial se cunoaște că jumătate din veniturile populației practic nu pot fi probat ilegal. Este o problemă aici, mai mult ca atâta, noi chiar discutam cândva că în Moldova ar fi bine să fie existe și leasing imobiliar, din simplu motiv că populația care procură locuințe, de regulă, au venituri, dar nu pot să aducă probele oficiale că ei au astfel de venituri. Introducând această normă, ceea ce a făcut autoritatea de reglementare, de fapt, a creat o afacere nouă, unde cu 100 de euro poți să-ți cumperi un document prin care îți primești că ai venituri oficiale, care evident acest document nu corespunde realității. De fapt, s-a creat o industrie nouă de, cum să o numesc mai ușor, falsificarea actelor, acte oficiale. Deci acest lucru existând, apare întrebarea, pentru ce a fost nevoie de acest lucru? Oare chiar atât de mare este problema la noi? Oare într-adevăr suntem într-o situație atât de puternică, deci avem un boom de creditare în care apare pericolul că populația nu se va putea achita? Ca să vă dau așa o cifră relevantă, în prezent în Republica Moldova, volumul total de credite raportat la produsul intern brut este aproape de două ori mai mic decât ar trebui să fie. Deci noi avem o economie subfinanțată. La capitolul populației, într-adevăr, împovărarea cu credite a populației a crescut semnificativ de la 4-5% cât era acum 10-15 ani, urmă a crescut până la 16% în prezent. E mult sau puțin. Media europeană este circa 60%. Media regională este tot undeva în zona de 20%. De fapt, noi suntem doar în perioada aceasta embrionară de creditare a populației, iar aceste restricții, pericolul este, estimările noastre, sondajele pe care le-am făcut noi și va trebui să mai facem unul, ne arată că populația, pe lângă creditele care le au de la bănci, le au de la sectorul nebancar, populația se mai împrumută de la rude și prieteni, ca persoane fizice. Volumul de credit este comparabil cu cel de sectorul nebancar, deci există o parte ascunsă a iceberg-ului pe care noi nu o reglementăm și doi, mi avem încă destul de puternică mai tare. Să nu se întâmple cei mai vulnerabili oameni care noi dorim să-i protejăm, punem niște impedimente de la creditarea lor oficială și migrăm pe ei la creditarea neoficială, unde condițiile sunt cu mult mai dure. Dorind să protejăm cetățeanul, noi de fapt îi creăm probleme și mai mari. Uitați, aș vrea să trec câteva cifre, ca apoi să trecem la analiză. Dacă ne uităm atent, în acest an, într-adevăr,
procesul de creditare a încetinit. El continuă să crească, a încetinit, nu este ceva greu. Dacă anul trecut, în mediu, portofoliul de credit în sistemul bancar a crescut cu 890 de milioane de lei lunar, în acest an avem o creștere de 470 de milioane. Este cu mult mai mic ca anul trecut, dar este comparabil cu toți ceilalți ani. De fapt, anul trecut am avut un boom extraordinar legat de faptul că noi am avut, anul trecut a fost o creștere a consumului fără precedent, practic, istoria noastră. Ultima dată am avut prin 2005 așa ceva. Dacă ne uităm atent, această lege se referă, de fapt, nu la sistemul total de credite, asupra agenților economice această lege nu are un impact, ea se referă la persoane fizice. Deci am vrut să văd ce se întâmplă cu creditele ipotecare și cu creditele de consum. La capitolul credite ipotecare vedem că situația este cu mult mai proastă. Dacă anul trecut ele au crescut cu un ritm de 295 de milioane de lei pe lună, în acest an creșterea este de aproape de 2,5 ori mai mică, ele cresc cu 130 de milioane de lei pe lună. Situația cu mult mai dramatică, aș spune eu, poate asta a fost și scopul Băncii Naționale când a ridicat rata de bază, când a scumpit banii, când a înrăutățit această procedură de creditare persoanelor fizice, uitați la creditele de consum. Dacă anul trecut creditele de consum creșteau în mediu cu 250 de milioane de lei pe lună, în acest an creditele de consum cresc cu o medie de 11 milioane de lei pe lună, este minimul din 2015. De fapt, ce se întâmplă în acest an? Suntem într-un an de criză, în condițiile în care prețurile cresc cu mult mai repede decât veniturile populației. Am mai vorbit pe acest lucru. Veniturile populației cresc undeva cu 15%, prețurile au crescut cu 35%, populația este nevoită să cheltuie mai mult decât anul trecut, dar consumă mai puțin. Și în acest caz, populația, pentru a-și asigura același volum de consum ca anul trecut, și să nu uităm, venim în perioada rece anului, când oamenii vor avea cheltuieli incomparabil de mari decât a fost în alți ani, populația are două instrumente. Să utilizeze economiile care le are și să împrumute. Și atunci, dacă noi înăsprim enorm condițiile de împrumut, nu cumva băgăm populația în finanțarea neoficială. De ce a fost nevoie de acest lucru? Baza este să asigurăm, pe de-o parte, performanța sau populația să poată achita la timp, să nu avem o problemă de finanțare. Haideți să ne uităm care totuși în Republica Moldova, deci noi am înțeles, autoritățile au năsprit enorm creditele, drept consecință, băncile în prezent, practic, nu oferă credite de consum, practic, e dat la zero, credite ipotecare se oferă, dar cu mult mai puțin decât anul trecut, iar în celelalte domenii, credite tot se oferă, până acest an, sistemul nostru bancar, la finanțarea populației, este pus, practic, pe pauză, în condiția în care populația, exact acum, are nevoie de bani. Este o nouă problemă cu întoarcerea banilor. Primul indicator care noi îl vom utiliza este care este volumul de bani cu întârziere de plată. Aici am luat tot, și persoanele fizice și persoanele juridice. Pentru a înțelege mai clar datele, am luat din 98, de atunci când am găsit date disponibile. Deci întârziere de plată, am luat dar acele împrumuturi care le-au populația mai mari de 90 de zile, când ei nu întorc la timp. În anul 1998, 70% din toate creditele luate care erau în bănci aveau întârziere de plată. Deci oamenii nu întorceau la timp creditele. Acest indicator a scăzut constant pe parcursul tuturor anilor. În acest an, și acum și voi explica detalii de ce, a crescut când s-a început după războiul din Ucraina, acum am ajuns la 31,2%. Dacă vă uitați atent, credite cu întârzieri de plată la ziua de astăzi, deci asta nu vorbim de credite performante, vorbim de faptul că omul nu poate întoarce la timp creditul. S-a început război, oamenii au avut un anumit stres, s-au avut probleme de a întoarce credite, a crescut cumva volumul creditelor cu întârzieri de plată, iar acum se reduce. Dacă ne uităm, 31,2% este unul dintre cele mai mici nivele, am avut mai mic o leacă mai devreme, acum o să dau detalii, din toată istoria noastră. De fapt, noi nu putem să spunem că asistăm la o rătățire a procesului de plată din partea clienților băncilor. Am luat pe dinamică, pe trimestre. Dacă vă uitați atent, situația noastră, țineți minte, am avut cândva 70% din toate creditele erau cu întârziere de plată. În trimestrul 1 anul 2020, în ajun de pandemie, a ajuns la cel mai scăzut nivel, 33,5%.
5%. Deci este un nivel extrem de bun, ținând cont că creditele compromise sau cel care nu mai are nicio șansă să se primește erau doar la nivel de 2-3%. Deci noi am avut în anul 2020 cel mai bun indicator. A venit criza, oamenii erau nevoiți să strângă bani și a crescut până la 39% volumul de bani cu întârzieri de plată. Nu e ceva strașnic, nu a fost nimic grav. După aceasta, oamenii s-au acomodat la noile realități. În anul 2022 noi am ajuns la 32%. Dacă observați, am ajuns aproape la nivelul care trebuie. A venit războiul din Ucraina, cumva a fost un șoc peste sistemul nostru bancar, plus nu uităm că a crescut dobânzile la credite, oamenii nu au reușit să adapteze și a crescut până la 35%. Nu este un lucru foarte grav. Iar acum, doar în două luni din trimestrul 3, cred că în luna septembrie datele se vor îmbunătăți și mai bine și putem spune în felul următor. Chiar dacă a crescut dobânzile bancare, chiar dacă s-au înrătățit condițiile, chiar dacă avem războiul care a lovit puternic asupra sistemului nostru economic, a avut o ușoară înrăutățire ca întoarcere la timp a creditelor, care s-a epuizat în 3 luni de zile. Deci noi în luna septembrie putem să spunem că populația agenții economici și populația ajunge la cea mai bună performanță de întoarcere a creditelor și peste 70% din toate creditele luate de către cetățeni sunt întoarse la timp de către bănci. Dacă ne uităm pe detalii, dumneavoastră toate aceste grafice eu le voi propune după aceasta pe pagina mea, le veți găsi, veți vedea că în prezent avem 31,2% de credite. Uitați-vă graficul de sus. În 2016, 7,5% din toate creditele luate erau credite compromise, adică fără nicio șansă de le-am primit înapoi. În prezent 2,2%. Dacă observați, noi suntem în prezent la creditele compromise, deci creditele cele mai proaste, suntem la cel mai scăzut nivel din toată istoria Republicii Moldova. Practic nu avem probleme. Ce a crescut la noi, dacă observați atent în perioada când s-a început războiul, au crescut întârzierile de scurtă durată. Altfel spus, oamenii în perioada aceasta de șoc pe termen scurt cumva nu și-au putut întoarce banii. Iar acum au revenit la normal. Creditele care sunt cu întârziere de plată de la 91 până la 360 de zile a rămas în schimbat. Creditele cu compromis care mai mult de un an de zile nu s-achită a rămas în schimbat. A fost o mică evoluție negativă la creditele care au un scurt întârziere de plată. Haideți să nu uităm unde avem cele mai mari probleme. Eu am luat topul tuturor ramurilor unde avem credite cu întârziere de plată. Evident, în toate domeniile avem. Cea mai mare problemă sunt companiile de construcție. La ei aproape 70% din toate creditele luate de ei sunt cu întârziere de plată. Eu astăzi nu vreau să vorbesc din ce cauză se întâmplă acest lucru. Deci este, concluzia mea este altă. Pe locul 2 se află transport, comunicații, mediu financiar, nebancar. Media este 31,2 și fiți atenți. Populația, creditele de consum, 17% au întârzieri de plată și procurarea și construcția imobilului 6,4%. De fapt, toate întârzierile de plată sunt din partea agenților economice. În rândul populației, disciplina de plată este extraordinar de ridicată. Populația achită în cazul creditului de consum, întârzierea de plată este de 2 ori mai bună decât media pe sistem, iar în cazul creditului ipotecar de 5 ori mai bună. Practic, unicul domeniu unde unicile cine creează credite cu întârziere de plată sunt agenții economice. În rândul populației, disciplina financiară este extrem de ridicată și din ce cauză noi ne îngrijorăm și înăsprim condițiile de creditare în condiție când ei sunt cei mai buni platnici, mie mi este straniu. Și am vrut să iau creditele ipotecare în mod separat. Uitați-vă atent, în anul 2016, 20% din toate creditele ipotecare din Republica Moldova aveau întârzieri de plată. Dobânda era ridicată, condițiile erau destul de severe și populația nu întorcea la timp. După aceasta, la noi s-a început boom-ul imobiliar, când oamenii au început să iei credite enorme și dacă observați, volumul creditelor cu întârzieri de plată a scăzut la 7%. Deci fiți atenți, nu compromisă. Pur și simplu 7% din cei care au luat credite nu reușeau să întoarcă la timp. Dar întorceau. Deci nu avem practic credite compromisă. A venit
criza din 2020, evident, criza și-a lăsat amprentă. Creșterea a fost până la 10%. De două ori mai puțin decât am avut noi, am avut în 2016. După aceasta, am scăzut până la cel mai mic nivel, 6,34 din istoria Moldovei, practic, fiecare a 15 leu avea o întârziere de plată, e o performanță extraordinară. A venit șocul din 2022 legat de creșterea dobânzilor, de scumpirea banilor și el s-a ridicat până la 8,7, dar fiți atenți. Populația s-a adaptat în două luni de zile. În două luni de zile, creditele cu întârzieri de plată au ajuns la cel mai scăzut nivel din istoria noastră. Deci, chiar ridicând rata dobânzilor, scumpind banii, apartamente scumpe, războiul din Ucraina, toate aceste lucruri nu au influențat puterea de plată a populației și disciplina financiară a populației. Deci, dacă observăm la creditele ipotecare, avem cea mai bună disciplină. Uitați-vă la volumul de credite. Deci la noi credite neperformante sau credite cu întârzieri de plată am ajuns în trimestrul 2, într-adevăr, în trimestrul 2 la 1 miliard și aproape 100 de milioane de lei. Creșterea a fost cauzată de trimestrul 2 când populația, pur și simplu datorită șocului care s-a întâmplat de scumpirea banilor, au avut o mică întârziere de plată. În trimestrul 3, doar în două luni de zile, ei au redus volumul de credite cu întârziere de plată cu aproape 300 de milioane de lei. Când va veni datele pe luna septembrie, vom constata că populația în 3 luni de zile s-au adaptat la condițiile noi. Concluzia care vreau să o spun, toate șocurile care se întâmplă în prezent, disciplina de plată la populație este atât de ridicată că lor trebuie 3 luni de zile ca să adapteze la toate șocurile. Să luăm credite de consum, care sunt cele mai mari credite. Uitați-vă, într-adevăr, în 2017 volumul creditelor de consum cu întârzieri de plată erau 15%. Vreau să spun că aceste credite se dau cel mai ușor, cel mai mică verificare și ele, în mod normal, ar trebui să fie cu cele mai mari probleme. Aduceți-vă aminte la agenții economici, unde avem credite de 50, 60, 70% din credite cu întârzieri de plată și la populația care primea creditele foarte simplu, 15%. Da, a venit criza din 2020 și acest volum de credite a crescut până la 20%. Cât a durat? 2 trimestre. Apoi au scăzut la 12%, 13%, cel mai scăzut nivel din istoria noastră. Vine criza din 2022 legată de scumpirea banilor, legată de războiul din Ucraina, se ridică la 23% și doar în două luni de zile scade la 17%. Vreau să vă asigur că luna septembrie, când vor fi datele, deja bănuiesc că ele vor fi mai mici de 15%. Care este concluzia? Cel mai bun client al sistemului financiar este populația. În anul 2022, populația este cea care are nevoie de bani. Oamenii au nevoie să-și procure bunuri, oamenii au nevoie să-și achite facturile, oamenii au nevoie să mențină activitatea economică. Întrebați agenții economici, vor spune foarte clar, anul acesta sunt probleme enorme cu vânzările de locuință din simplu motiv că populația nu mai folosește așa de activ instrumentul de finanțare. Anul acesta avem probleme cu vânzările de automobile clasa medie, din cauza că populația practic nu mai ia bani pentru procurări de astfel de bunuri. Deci în prezent populația s-a alimentat acest consum, plus a venit statul cu aceste reglementări excesive. Eu înțeleg că noi trebuie să protejăm cetățeanul. Eu înțeleg că cetățeanul trebuie protejat de el însuși ca să-l ajutăm să nu intre într-o problemă financiară. Dar spuneți-mi, vă rog, în condițiile în care la noi creditele cu întârzieri de plată din rândul populației sunt la cel mai scăzut nivel din toată istoria Republicii Moldova, în condițiile în care creditele cu întârzieri de plată la populație sunt de 10 ori mai mici decât la agenții economici, în condițiile când populația se confruntă cu șocuri fără precedent, cum a fost pandemia în 2020, ridicarea ratei dobânzilor și războiul din 2022 și populația timp de 3 luni de zile se adaptează la noile condiții și toate creditele care o întârzie să le plătească, le plătește la timp. Deci în condiția când ei sunt cei mai buni platnici. De ce este nevoie să vii cu așa reglementări excesive? Pentru ce trebuie să dai acest exces de reglementare, să blochezi activitatea de finanțare în condiția în care economia ta are nevoie de bani,
În condiția când vezi că pentru prima dată avem o, după mulți ani de zile, după 20 de ani de zile, avem o scădere a consumului real al populației și a scăderii reală a puterii de cumpărare a populației, în condiția când dacă în 2020 populația, clasa mijlocie nu și-a schimbat comportamentul de consum și a continuat să procure locuință și automobile, iar în acest an scad și vânzările de locuință și vânzările de automobile, din contra trebuie să relaxăm politica monetară, trebuie să relaxăm condițiile de finanțare și nu uităm, oamenii la noi sunt promut de la bănci, de la nebancari și de la persoane fizice, inclusiv la chemătari cu niște condiții extreme. Să nu cumva noi prin aceste politici restrictive să fugărim populația de la finanțarea oficială la finanțarea neoficială. În opinia mea, cel puțin următorii 5-10 ani de zile, în Republica Moldova, ținând cont de modul și disciplina extrem de ridicată a populației la tot ce înseamnă plata creditelor, cel puțin în sistemul bancar, eu am vorbit doar de sistemul bancar, de sistemul nebancar nu am vorbit, dar cel puțin în sistemul bancar, disciplina de care dă dovadă populația, nu necesită reglementări excesive care nu corespund cu realitățile economice ale Republicii Moldova. Ori populația Republicii Moldova are venituri, își poate permite luxul de a lua împrumuturi ca să-și satisfacă nevoile curente sau investiționale, însă desori nu are posibilitatea ca să demonstreze oficial aceste venituri, care, apropo, nu sunt ilegale, ci sunt venituri legal obținute, însă nu are documentele oficiale necesare ca să demonstreze acest lucru. Sper foarte mult că după această ediție a analizelor economice, autoritățile noastre financiare vor ține cont și vor relaxa politica lor restricțională, care este una excesivă, în special în perioada de criză. Vă mulțumesc și până data viitoare!